Bine v-am regăsit la Totul despre flori. Astăzi luăm la bani mărunți un subiect care, sincer, a explodat recent pe internet. Este vorba despre acel amestec viral de banană și ardei iute. Știm cu toții clipurile acelea, cineva taie o banană, aruncă niște ardei iute într-un borcan și promite că dăunătorii vor dispărea ca prin minune. E o idee care s-a răspândit pur și simplu ca focul. Dar, ca la orice analiză pe care o facem aici, trebuie să dăm la o parte entuziasmul ăsta de moment și să ne uităm clar la datele reale. Și de aici ajungem la întrebarea cea mare, întrebarea fundamentală. Acest amestec făcut în casă, evident cu cele mai bune intenții, salvează de fapt frunzele sau mai degrabă le arde iremediabil? Promisiunea sună fantastic, nu? O soluție organică, ieftină, la îndemâna oricui, dar realitatea științifică, atunci când aruncăm substanțe necontrolate pe țesuturile super delicate ale plantelor, ei bine, e cu totul altă poveste. Haideți să vedem ce se întâmplă la propriu la nivel microscopic. Trecem la prima parte, diagnosticul corect înaintea tratamentului. Regula de aur aici este simplă. Identificarea vine absolut mereu înaintea spray-ului. Asta ar trebui să ne fie mantra. Să ne gândim așa. Observarea atentă a acestui microunivers al plantei este fix ceea ce ne oprește să transformăm o situație deja stresantă într-un dezastru total. Adică, dacă aplicăm un tratament greșit pentru un dăunător care nici măcar nu există, nu facem decât să sufocăm frunzele. Efectiv, stricăm echilibrul și așa fragil al plantei noastre. Deci, cum facem diferența? Avem aici un mic ghid de diagnosticare rapidă. Nu toți dăunătorii sunt la fel, logic, deci și tratamentele diferă enorm. De exemplu, afidele. Ele stau de regulă ascunse pe spatele frunzelor sau pe creșterile noi și lasă acea miere lipicioasă care face frunzele să se răsucească. Acarienii? Ei se dau de gol prin acele pânze fine, foarte fine. Apoi avem păduchii lănoși, care arată exact ca niște mici bucăți de bumbac pufos. Și mușculițele de substrat, acele insecte mici și enervante care tot zboară deasupra solului. Dar și aici e partea cu adevărat importantă. Uneori nu e niciun dăunător. Ofilirea generală sau marginile uscate pot fi pur și simplu un semn că planta e stresată de mediu. Să confunzi stresul cu o infestare și să arunci un mix de ardei iute peste o plantă care, de fapt, e doar însetată, ei bine, asta e rețeta garantată pentru un dezastru. Mergem mai departe la primele măsuri. Izolare și apă. Bun, deci am confirmat diagnosticul. Să zicem că e clar. Avem afide. Ce facem? Pașii sunt super simpli, dar vitali. Primul pas, izolarea plantei. E o carantină absolut necesară pentru a proteja restul colecției. Pasul 2, ne luăm o lupă. Efectiv ne transformăm în detectiv ca să vedem exact stadiul infestării. Și abia la pasul 3 intervenim. Dar atenție, nu cu chimicale sau amestecuri virale de pe internet, ci cu o acțiune pur mecanică. Un jet blând de apă. Asta e, de cele mai multe ori, cea mai sigură primă mișcare pentru a îndepărta afidele, fără să punem nimic necunoscut pe frunze. E o abordare super controlată care nu stresează planta deloc în plus. Ceea ce ne duce la secțiunea următoare, riscurile soluțiilor făcute în casă. Aici vedem exact diferența uriașă dintre certitudine și, sincer, haos chimic. Gândiți-vă un pic. Pe departe, avem un produs comercial cu etichetă, asta înseamnă o concentrație testată riguros în laborator, un pH super controlat și un dozaj precis calculat special ca să nu distrugă țesutul vegetal. Pe de altă parte, avem borcanul cu banană și ardei. Ce e în el, de fapt? O concentrație pe care nu o știe nimeni, un pH imprevizibil care poate fi mega acid și o doză imposibil de măsurat obiectiv. Când punem așa ceva pe plante, ne jucăm efectiv de a ruleta rusească cu sănătatea lor. Fără niște măsurători clare, un potențial repelent devine extrem de rapid un erbicid accidental. Și e absolut crucial să demontăm un mit foarte periculos chiar acum. Avem tendința să credem că, gata, dacă ardeiul iute ne arde pe noi pe piele sau ne face ochii să lăcrimeze, sigur va distruge și dăunătorii. Substanțele care fac asta se numesc capsaicinoide, dar, și e un dar mare de tot, faptul că ele irită sistemul nervos nu le face automat un insecticid bun, eficient sau precis pentru afide. Și în niciun caz nu garantează că frunzele vor fi în siguranță. Când pulverizăm orbește amestecul ăsta, riscul enorm este să provocăm niște arsuri chimice grave plantei, fără măcar să rezolvăm problema dăunătorilor într-un mod care chiar să funcționeze pe termen lung. Trecem la o altă regulă esențială când evităm pulverizarea plantelor. Trebuie să fim extrem de atenți la contraindicațiile astea. Când este pur și simplu interzis să dăm cu spray pe plante? În primul rând, în perioadele de caniculă și sub soare direct.
De ce? Pentru că picăturile de apă sau de soluție devin niște mini-lentile care amplifică razele soarelui și ard fizic suprafața frunzei în câteva minute. Apoi, dacă planta e foarte deshidratată, dacă are rădăcinile afectate sau dacă abia a trecut printr-o transplantare, ea se află deja într-o stare de șoc. Să aplicăm absolut orice substanță în acel moment de vulnerabilitate maximă nu face decât să supra-solicite sistemul plantei, ceea ce duce adesea la pierderea totală a acesteia. Deci contextul în care aplicăm tratamentul contează cel puțin la fel de mult ca tratamentul în sine. Așadar, așa cum tocmai am analizat, tot entuziasmul ăsta pentru trendurile virale trebuie neapărat echilibrat cu logica și știința diagnosticării corecte. Am văzut foarte clar de ce borcanul plin cu ardei iute poate fi extrem de periculos pentru frunze și am stabilit regulile esențiale ca să nu distrugem planta în loc să o salvăm. Dar, bun, dacă soluțiile astea minune sunt un risc prea mare, ne întrebăm care e totuși cea mai sigură alegere. Cum putem testa o frunză înainte de tratament? Și, până la urmă, ce facem cu banana? Răspunsurile s-ar putea să vă schimbe complet abordarea. Așa că rămâneți aproape, continuăm direct cu alegerea mai sigură și ce facem cu banana. Adică, știți momentul acela când inamicul a fost identificat clar pe planta preferată și simțim nevoia să acționăm instant? Ei bine, acțiunea nu înseamnă să pulverizăm la întâmplare prima soluție pe care o găsim prin dulap. Trecerea de la cele soluții improvizate la tratamente clare, etichetate și controlate științific schimbă cu totul regulile jocului. Nu este vorba doar despre eliminarea insectelor, ci despre a ne proteja oazele verzi pe care le prețuim atât de mult. Așa că e timpul să lăsăm zvonurile la o parte și să ne bazăm deciziile pur și simplu pe fapte. Și aici avem un contrast uriaș. Știința pură se lovește frontal de miturile de pe internet. E uimitor câți iubitori de plante cad în capcana asta, folosind banalul detergent de vase ca pe o soluție rapidă și aparent ieftină împotriva dăunătorilor. Dar realitatea ne arată că detergentul de vase nu este sub nicio formă un înlocuitor pentru tratamentele horticole adecvate. Gândiți-vă un pic, care este rolul unui detergent? Să descompună și să îndepărteze grăsimea, nu? Exact asta face și când ajunge pe o frunză. Atacă și distruge uleiurile esențiale și acea ceară protectoare naturală a plantei, lăsând-o complet vulnerabilă. La polul opus avem produsele etichetate. Vorbim despre săpunul insecticid sau uleiul horticol, care se folosesc exclusiv când pe etichetă scrie negru pe alb specia plantei și dăunătorul respectiv. Ele sunt formulate cu o precizie chirurgicală pentru a ataca insecta, respectând în același timp structura frunzei. Sincer, respectarea acestor instrucțiuni face literalmente diferența dintre a salva o plantă și a o distruge cu cele mai bune intenții. Acum, haideți să încetinim un pic ritmul, pentru că pașii următori sunt absolut cruciali. Dacă vrem să înlocuim acele obiceiuri haotice de tipul fă-o singur cu ceva care chiar funcționează, avem nevoie de o procedură strictă. Pasul 1 este practic regula de aur. Testul de toleranță pe o singură frunză. Niciodată, dar absolut niciodată, nu aplicăm un tratament pe toată planta din prima clipă. Testăm o zonă mică, așteptăm și observăm. Apoi trecem la pasul 2, care ne amintește de o altă regulă esențială, și anume momentul aplicării. Dacă pulverizăm o soluție în mijlocul caniculei sau sub soarele direct, vom provoca arsuri grave. Planta este deja stresată de căldură, nu vrem să înrăutățim lucrurile. Deci, așteptăm să se lase răcoarea. Și în final, pasul 3, care necesită ceva mai multă atenție, aplicarea trebuie să vizeze partea inferioară a frunzelor. Este o abordare meticuloasă, da, dar transformă o încercare riscantă într-un succes controlat. Deci, de ce este atât de importantă partea inferioară a frunzelor? Răspunsul ține pur și simplu de mecanica tratamentelor de contact. Spre deosebire de substanțele care intră în sistemul plantei, tratamentele de contact, cum e săpunul insecticid, funcționează doar dacă ating direct dăunătorul. Iar spatele frunzei, ei bine, acolo este adevăratul cartier general al inamicului. Insectele astea sunt destul de șirete. Ele evită lumina și prădătorii, ascunzându-se și hrănindu-se în liniște departe de privirile noastre. Așa că o pulverizare ușoară, doar așa pe deasupra, va rata complet acea colonie ascunsă de desubt. Substanța trebuie să acopere efectiv insecta ca să dea rezultate. Dacă ignorăm detaliul ăsta, transformăm cel mai scump și eficient produs într-o pierdere totală de timp și efort. Ca să înțelegem mai bine cum se aplică toată teoria asta în realitate, haideți să ne uităm la două scenarii complet diferite. Să zicem că avem o mușcată. După o analiză atentă, am confirmat clar că are afide. Diagnosticul este sigur, inamicul a fost văzut. Aici, acțiunea corectă este o intervenție imediată cu un spray de contact etichetat aplicat riguros pe dosul frunzelor, exact cum am discutat adineauri. Dar, pe de altă parte, avem un ficus.
Vedem margini arse pe frunze, însă nu găsim nicio insectă. O greșeală uriașă ar fi să ne panicăm și să pulverizăm preventiv cu insecticide. Nu! Abordarea corectă aici este să punem sticla de tratament jos. Acele margini arse ne spun de fapt o poveste despre un mediu inadecvat. Poate aerul e prea uscat, poate am udat-o prea mult sau a stat în soare puternic. Să aplici insecticid pe o plantă care este deja epuizată din cauza mediului înseamnă pur și simplu să o condamni. Trecând mai departe prin această listă a practicilor sigure, trebuie neapărat să clarificăm un alt mit care circulă masiv pe internet. Știți probabil acele rețete minune cu ingrediente din bucătărie, în special infuziile de coș de banane promovate ca tratamente de urgență direct pe frunze. E bine, stop! Practica asta este complet greșită. Acel amestec făcut acasă nu are o doză controlată și, mai ales, nu este formulat pentru a interacționa în siguranță cu suprafața fină a unei frunze. Riscăm pur și simplu să blocăm porii plantei și să atragem și mai multe probleme. Locul cojilor de banane nu este pe frunză, ci în lada de compost. Odată ce materialul se descompune și ajunge compost matur, abia atunci devine o comoară pentru sol. Compostul matur hrănește sistemul radicular și ajută planta să se dezvolte sănătos de jos în sus. Este o metodă sigură, testată în timp și, cel mai important, științifică. Până la urmă, există o graniță foarte fină între a îngriji o plantă și a o stresa complet printr-o atenție greșit direcționată. Atunci când vedeți că starea plantei se înrăutățește și nimic din ce faceți nu pare să funcționeze, cel mai bun sfat este acesta: opriți instant experimentele. Amestecarea diverselor rețete luate la întâmplare sau încercarea disperată de a trata un simptom pe care nu îl înțelegem duc de cele mai multe ori la dezastru. A fi responsabilă înseamnă să știi când să faci un pas în spate. E absolut crucial să căutăm un diagnostic corect, fie documentându-ne din surse sigure, fie apelând la specialiști. Un diagnostic bun va dicta o singură acțiune clară, precisă și ne va scoate din acest haos periculos al experimentelor. Desigur, ce mai bine ar fi să nu ajungem deloc la acele scenarii de criză, iar aici intră în scenă prevenția. O abordare holistică ne ajută să tăiem răuri de la rădăcină înainte să se transforme într-o invazie în toată regula. Totul începe cu o regulă pe cât de simplă, pe atât de vitală: carantina. Orice plantă nouă pe care o aduceți acasă trebuie izolată o perioadă. Astfel ne asigurăm că nu aducem un cal troian plin de dăunători în restul colecției noastre. Apoi să ne facem un obicei din a verifica periodic dosul frunzelor. Ne ia doar câteva secunde, dar face minuni pentru detectarea timpurie. De asemenea, mediul în sine joacă un rol uriaș. Un drenaj bun al apei previne putrezirea rădăcinilor, un stres care altfel ar face planta foarte vulnerabilă. Și, nu în ultimul rând, o fertilizare echilibrată îi va da plantei armura de care are nevoie. O plantă robustă și sănătoasă este, prin definiție, un mediu extrem de neprimitor pentru musafiri nepoștiți. În concluzie, explicațiile noastre de astăzi au conturat o imagine foarte clară, trăgând învățăminte din toate materialele parcurse, fie că vorbim de identificarea dăunătorilor, îngrijirea plantelor de interior, utilizarea corectă a săpunului insecticid sau rolul real al compostului. Am văzut de ce este vital să alegem produsele etichetate și am demontat riscurile uriașe ale leacurilor băbești. Am învățat că o plantă are nevoie de echilibru și că locul compostului este exclusiv în sol. Sperăm că această analiză v-a oferit claritatea necesară pentru a lua decizii mult mai bune. Dacă vi s-a părut util, un simplu like și o abonare la canalul Totul despre Flori ne ajută enorm să continuăm să aducem astfel de informații. Și, pentru a încheia cu o provocare pentru voi, din experiența voastră, ce dăunător ați întâlnit cel mai des în colecția de plante și, mai ales, ce indiciu vizual v-a ajutat să-l recunoașteți rapid? Așteptăm cu nerăbdare poveștile în comentarii. Vă mulțumim pentru atenție și să avem cu toții o zi cu adevărat înfloritoare.